Negocierile dintre PNL, PSD și UDMR pentru desemnarea unui premier care să se prezinte în fața Parlamentului cu un nou guvern nu s-au finalizat. Chiar dacă numele premierului desemnat nu a fost făcut public, a apărut informația că în cadrul acestei coaliții, funcția de prim-ministru va reveni prin rotație fiecarei formațiuni componente. Europarlamentarul Iuliu Winkler, care este și președintele Organizației Județene Hunedoara a UDMR, recunoaște că rotirea premierilor este o soluție, nu obligatoriu câștigătoare, dar nu garantează că aceasta va fi și acceptată. Noi putem să acceptăm orice soluție care să vină cu rezolvarea problemei politice. Sigur că abordarea președintelui Iohannis a făcut posibilă nașterea acestei idei, pentru că este complet neobișnuit să negociezi o majoritate fără să știi cine este premierul. Sigur că dacă s-a întâmplat într-o țară, asta nu înseamnă sau s-a aplicat principiul rotației într-o țară, asta încă nu înseamnă că este o soluție câștigătoare. Nu știu dacă 18 sau 28 sau câte luni ar fi termenul de rotație și nici nu știu dacă rotația va fi o soluție care va fi finalmente acceptată. Iuliu Winkler consideră că pentru a avea stabilitate în executiv, lucru pe care partidul său l-a promovat încă de la izbucnirea crizei odată cu demiterea guvernului Câțu prin moțiune de cenzură, noul premier ar trebui să fie președinte de formațiune politică. Din punct de vedere al UDMR, noi constatăm câteva lucruri și anume, în primul rând, că dacă premierul nu este președinte de partid, atunci de obicei acest lucru induce instabilitate și în guvern, dar și în partidul despre care ar fi vorba. Pe de altă parte, dacă sunt mai multe partide în coaliție, atunci cu siguranță cel mai stabil mod de a forma un guvern este acela de a avea toți președinții de partid din coaliția respectivă, două sau trei partide, în guvern, fie ca premier, unul dintre ei, fie ca vicepremier, ceilalți, doi, cum este cazul acum. Acestea sunt soluțiile teoretice, soluțiile practice, să știți că nu stau în mâna UDMR. UDMR mereu în ultimele săptămâni a propovăduit, a promovat stabilitatea. Iuliu Winkler a mai precizat că UDMR este gata oricând să dea un premier în persoana președintelui formațiunii, Kelemen Hunor, iar materializarea sau nu a acestei variante va fi decisă de negocierile politice între cele trei partide. Ceea ce știu este că ultimele 10 luni de guvernare în coaliție, pentru că a fost o coaliție de dreapta care a guvernat România, a dovedit faptul că miniștrii UDMR au performat, ei au fost serioși și au fost devotați cauzei pentru care s-au dus în guvern, și anume de a guverna pe domeniul care le-a fost încredințat. Același lucru pot spune despre președintele partidului nostru, formațiunii noastre, Kelemen Hunor, care a fost și este vicepremier în guvernul de coaliție și care a avut o prestație politică care cu siguranță îl îndreptățește pe el și ne îndreptățește pe noi să propunem un premier UDMR în oricare moment din viitorul apropiat sau viitorul pe termen mediu. Putem să dăm un premier României, el poate să conducă guvernul în cele mai bune condiții și ca atare negocierea politică va decide dacă o asemenea variantă politică se va și materializa. Dacă PNL, PSD și UDMR se vor înțelege, noul guvern ar trebui să treacă fără probleme prin Parlament, unde, de principiu, coaliția are și sprijinul deputaților reprezentând minoritățile naționale, chiar dacă unii liberali, actuali sau recent excluși din partid, au anunțat că nu îl vor vota.